Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem ce trebuie să știi în acest moment. Bun. A început citirea cu asul de spade. Da? La baza pachetului avem treiul de spade, regina de bâte, 8 de monede. Văd aici oarecare dezamăgirea cuiva. Poate pentru unii discutăm despre o problemă care fie ține de muncă, fie este vorba despre o competiție aici. Poate e o competiție din punct de vedere profesional sau pentru alții poate să fie ceva legat pur și simplu de o activitate. Mai văd aici și o femeie, fie cu marcaj pe zodii de foc, berbec, leu, săgetător, fie este vorba despre o femeie foarte energică, pasională, glumeață, plină de viață. E vorba de o persoană care, știu eu, se simte aici poate chiar dezamăgită, cineva care se simte puțin pus deoparte. Avem asul de spade, da? Asul de spade care, uite, în plan personal înseamnă o decizie importantă pe care ai luat-o sau pe care urmează să o iei. Este vorba despre o hotărâre care fie are legătură cu un prieten, fie este un moment în care ai decis să ai o nouă regulă în viața ta, să acționezi într-un mod nou. Asul de spade totuși poate să reprezinte și o perioadă în care vrei să studiezi mai mult un anumit subiect, este o perioadă în care simți nevoia să citești, simți nevoia să te informezi. În continuare avem regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Tot în plan personal, cu regina de cupe, poate să reprezinte și un sfat valoros pe care îl primești de la o femeie iubitoare, de la o femeie sensibilă, este o femeie răbdătoare, cineva care te poate ajuta enorm de mult. De asemenea, pentru unii dintre voi, văd și o persoană nouă care poate să vă intre în viață, fie o cunoștință nouă, fie pentru unii dintre voi poate să fie și o persoană, știu eu, apropiată de familia voastră sau o persoană nouă care intră în familie. Dar uite, văd aici și pe cineva care ajută o altă persoană, da? Poate, știu eu, te gândești să ajuți pe cineva, te gândești să îi oferi protecție, afecțiune. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând cu asul de spade vreau să văd și avem așa 7 de cupe. Interesant, 7 de cupe. E un moment în care, uite, ai ales să vezi realitatea așa cum e, poate să fie și un fel de revelație pe care ai avut-o în legătură cu niște iluzii pe care ți le-ai făcut sau în legătură cu niște promisiuni pe care cineva le-a făcut. Mai vreau un mesaj cu asul ăsta de spade. Avem 8 de monede, 6 de spade. Deci, uite, poate să fie și o hotărâre aici care ține de o călătorie. Fie o călătorie pe care tu o ai de făcut, fie are o legătură cu cineva care s-a hotărât să vină către tine, cineva care s-a hotărât să-ți vină în vizită. Hai să vedem regina de cupe ce spune. Regina de cupe a venit așa: puterea și temperanța, o conexiune cu zodia leu, zodia săgetător. Cred eu că fie cineva aici care te îngrijește, care are grijă de tine, care îți dă sfaturi bune, fie este vorba despre tine, dacă urmează să ajuți pe cineva. Este vorba despre o femeie puternică, asumată, sigură pe ea. De asemenea, pentru unii dintre voi putem să discutăm aici și despre o revelație. Da? Însă în unele cazuri eu așa simt că e vorba de o nedreptate pe care cineva o face. Împăratul, o conexiune cu zodia berbec avem. Din punct de vedere personal, văd aici și o conexiune foarte bună cu un bărbat. Deci posibil ca acest bărbat să aibă un rol important. Poate să fie pentru unii și o femeie mai masculină. Profesional avem cavalerul de bâte, deci un moment în care există o atmosferă bună la locul de muncă. Cavalerul ăsta de bâte poate să însemne și multă pasiune în cuplu, poate, în cuplu sau, știu eu, la muncă poate apare cineva interesant.
De asemenea, văd eu că lucrurile se mișcă extrem de rapid pentru tine, iar apoi avem 6 de bâte. O bucurie, o victorie pentru sufletul tău. Da? De asemenea, tot 6 de bâte poate să reprezinte și un moment în care începi să vezi lucrurile diferit. Poate să reprezinte și un răspuns pozitiv. Uite, dar pentru unii dintre voi văd și niște responsabilități pe care le puteți avea. Hai să vedem. Cavalerul de bâte. În unele cazuri parcă e ca o întâlnire aici, ca o petrecere la muncă. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci aici este vorba despre o persoană grijulie, fie o colegă foarte grijulie, fie un coleg. Pentru alții poate să reprezinte și o veste bună legată de bani care apare. Și avem pajul de monede. Da? Pentru unii, uite, poate să fie și un succes legat de un examen, legat de niște acte, iar în alte cazuri, văd aici și o bucurie în legătură cu un nou început. Și uite, e un stres, da? E un stres, e o oboseală care se termină. Să vedem 6 de bâte. Avem așa, regina de bâte și 5 de bâte. Eu cred aici că are o legătură cu stingerea unui conflict. Da? E ca și cum tu, din punct de vedere profesional, reușești să stingi un conflict. Poate pentru unii este și despre a câștiga într-o competiție, fie competiție la locul de muncă, fie pentru alții poate să fie o competiție în general care ține de bani. Dar văd aici clar, uite, o persoană plină cu speranță, cineva care e posibil să te ajute. Da? Uite, sunt două persoane care se ceartă și până la urmă aici e cu victorie, e cu bucurie. Mai vreau un mesaj. Doiul de cupe. Deci aici este clar că fie cunoști pe cineva prin intermediul profesiei, fie unii aveți o discuție importantă de la suflet la suflet cu cineva drag. Dar dacă aștepți un răspuns și acesta ține de bani sau ține de locul de muncă, să știi că acesta vine și este pozitiv. Uite, e ceva ce se întâmplă foarte, foarte rapid. Hai să vedem care e surpriza. Wow! Surpriza e 10 de monede și luna. O problemă în familie, o problemă într-un grup de oameni, o veste care apare la o vreme de seară și are legătură cu niște prieteni sau are legătură cu familia ta. Ideea este că în unele cazuri poate să fie vorba și despre o surpriză pe care o aveți în legătură cu o femeie temătoare. Este o femeie sensibilă, e o femeie mai retrasă, dar în unele cazuri simt eu și o problemă pe care cineva din jurul tău o poate avea. Pentru că, așa cum am zis, în plan personal, mie mi-apare foarte rapid această persoană care e nevoită să rezolve o situație, e nevoită să se lupte cu ceva anume. Doi de bâte, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. O situație care durează aici de foarte mult timp și care se pare că acum poate exploda de-a binelea. Da? În unele cazuri, mai văd aici și o veste importantă privind o călătorie. Fie o călătorie pe care tu o faci în interes de familie, fie este cineva care te invită undeva anume, e și cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație. Mai vreau un mesaj. Regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu un bărbat. Poate bărbatul ăsta are o problemă, fie de sănătate, fie o problemă financiară, fie în general are o problemă cu niște prieteni sau are o problemă cu familia. Cineva care tot a ținut aici de niște bani sau cineva care tot a amânat poate să ia o hotărâre. Mai vreau un mesaj. Cinciul de spade, da, deci o nedreptate pe care cineva o face. Din punct de vedere, da? Posibil să fie vorba și despre un bărbat, da, care se simte neîndreptățit
Sau poate bărbatul ăsta are ca un fel de obsesie aici, da? Nu poate să treacă peste, nu poate să treacă peste o despărțire, nu poate să treacă peste o trădare, nu poate să treacă peste ceva complicat. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Na, și cred eu că are legătură și cu această femeie de care spuneam eu că se revoltă. Pentru unii, nu știu, poate aveți o prietenă sau cineva apropiat vouă care trece prin niște momente mai complicate. Cineva care trece, nu știu, printr-o despărțire, cineva care trece prin niște momente dificile. Hai să vedem ce spune acest oracol, foarte drag mie, în legătură cu surpriza. Ce-i cu problema asta? Cineva care vrea să dispară, da? Cineva care dispare deodată sau cineva care și-ar dori, da, să-l înghită pământul, cineva care își dorește să plece. Uite, pentru că e vorba de o provocare, o dispută, o ceartă care are loc aici, da? Niște probleme și cineva care încearcă să se ascundă, cineva care încearcă să fugă. Mai vreau un mesaj. Uite, cineva care, nu știu, e speriat poate de o responsabilitate. Cineva care e și puțin disperat. Uite, e o persoană care a așteptat. A așteptat și acum pur și simplu vede cum se distruge totul. Poate e cineva care a luat lucrurile în glumă și acum primește recompensa, cum s-ar spune. Mai vreau un mesaj din acest oracol în legătură cu surpriza și cu problema asta pe care eu o văd. Avem unitate. Cineva care promite. Cineva care promite aici ceva, doar că nu se ține de cuvânt. Dar, repet, e cineva care posibil să fugă, pur și simplu. Noroc, prietenie și cineva, uite, care își încearcă norocul. Pe de altă parte, posibil să fie o persoană care se uită pe la mai multe capete. Dar uite, e vorba de cineva care și primește niște consecințe, da, în legătură cu ce a făcut. Bun, hai să vedem acum ce zice oracolul meu în toată povestea. Ia să vedem. Și avem așa. Un bărbat tânăr, luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești. Luna aprilie, cifra 4, zodia berbec, zodia taur, cu mesajul te dorește cineva. Deci un bărbat care te dorește. Apoi avem o victorie pentru tine, inițiala V. Un noroc neașteptat, intuiție. E un noroc, da, pe care îl ai aici, în legătură cu persoana asta. Și avem așa, o veste despre un final definitiv, luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Iar ultimul mesaj este zodia Vărsător, tehnologie, autenticitate. Eu cred aici că are legătură cu cineva care te dorește, da? Și care, știu eu, trece prin niște momente complicate, da? Trece printr-un sfârșit al vieții sale. E ca și cum finalizează ceva omul ăsta, o prietenie, o etapă, o relație. Dar e și ceva ce tu îți dorești în legătură cu acest sfârșit. Ia să vedem noi ce zice acest oracol. Da, avem așa, șarpele, în primul rând, e competiție, inamic, o persoană inteligentă, o persoană malițioasă, cineva care se uită și prin alte direcții, cineva care caută și o altă iubire posibil, uite, o altă femeie sau o altă persoană. Ei, e clar aici și posibil ca persoana asta să plătească niște consecințe.
Fata cu șarpele e o persoană ușor narcisistă, cineva care se simte folosit, cineva care nu e disponibil, iar apoi avem seducție, atracție, flirt, tentație. Poate să apară și o tentație la orizont, poate din punct de vedere profesional sau posibil să aflați de cineva din jurul vostru care trece prin astfel de momente. Și uite, avem o separare aici, deci supărare, cuiva este dor de tine, cineva care se gândește la tine. Interesant. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa, fluturele, o șansă pentru mai bine, deci e vorba despre o transformare, cineva care se eliberează. Și uite, vedem aici un nod, adică cuiva îi se strică niște planuri, cuiva nu ies planurile, ca și cum cineva trimite un mesaj greșit. Și avem un bărbat sincer, a relaționa sau a comunica cu un bărbat blond sau cu părul gri sau cu părul alb. Și e vorba de un bărbat căruia, știu eu, îi se neacă niște corăbii, cuiva nu ies niște planuri. Și mai avem o iubire spirituală. Nu știu, parcă e cineva care iubește, dar așa în mintea lui, în sinea lui, dar nu dovedește practic. Cineva care trăiește în lumea sa, iar apoi avem scaun, empatie, lipsă, scuze, da? Cineva pleacă din viața ta. Deci surpriza are legătură cu cineva care deodată pleacă din viața ta. Da? Cineva pur și simplu își vede de drumul său. Și avem o vază, un admirator secret. Nu, poate e cineva care, nu știu, poate apare altcineva în viața ta. Și atunci de aici apar aceste situații. Cineva care se întoarce la lucruri de bază. Interesant. Mai vreau totuși un mesaj din acest oracol în final. Avem Zodia Scorpion, din nou, tranziție, schimbare mare, iar apoi avem inițiala A cu mesajul ajutor. Deci e posibil ca ceva aici să se finalizeze sau cineva sau cuiva este teamă în legătură cu un sfârșit și atunci vine către tine să-ți dea vestea sau vine către tine să-ți ceară părerea sau să-ți ceară ajutorul. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.